Astăzi suntem cu Cornel, care este proprietarul mansardei vândută acum 2 zile. Cornel, ce părere ai despre experiența cu Remax în vederea tranzacționării imobilului tău? Păi am o experiență foarte plăcută, având în vedere să o vândă peste așteptări. Cu siguranță aș recomanda atât agenția cât și pe tine ca agent, Bianca Suru. Aș recomanda cu mare plăcere. Banii o să-i reinvestesc într-un alt imobil cu doamna Bianca Suru, domnișoara. Și chiar sunt foarte surprins de vânzarea care se vând foarte rapid. Mulțumim. Ok, deci astăzi avem bani și cheltuim. Categoric. Căutăm altceva. Scoateți repede un contract și un fix. Bianca Suru vă vinde în cel mai scurt timp la cel mai mare preț din piață. Contactați-mă!